Bine ați venit la Clash of Clans, sau cum îmi place mie să-i zic, încăierarea clanurilor. Google Translate, desigur. Un joc în care parcă ai zice că nu trebuie să faci nimic. O, ba da! Trebuie să-l pui pe tactul să-ți bagi gems ca să ajungi ca tipul ăsta. Totuși, de când intri, privirea ți este furată de niște tipi foarte bine lucrați, adică shawarma, pizza și colacul de salvare al Oanei Roman. Doar uitați-vă cum arată! Ei bine, acești Oana Roman au o singură menire, exact, să strângă bani pentru a putea mânca cât mai mult. De-aia îți oferă niște oferte la care nu le poți refuza. Nu poți pentru că nu au altele. Te-ai gândit vreodată că Minecraft este plictisitor? Ei bine, aici nu ai ce să minezi. Yeee! Nu ai pickaxe, ești mai bogat ca Donald Duck. Aici aurul, petrolul și până și elixirul tinereții îți este oferit gratuit. Bine, tu doar trebuie să-l atingi ca să-l iei. Dar să nu-l colectezi de așa multe ori, pentru că trebuie să te atace cineva și să-ți distrugă baza. Te-ai gândit vreodată că vei fi singurul șmecher din clasă care la ora de fizică să fie auzit de unitatea de măsură pentru inducția magnetică? Nici eu. Tesla este cel mai ușor lucru de observat în bază, pentru că arată de parcă este dicul tău la naștere. Bine, o poți observa doar când ești la tine în bază, pentru că atunci când ataci, bum, fraiere, îți mor trupele. Logică și arborele genealogică există. Tu, sorta, bunica tu, unchiul Pinky, străbunica, străbunicii, dirigintele clasei, Reza, asta ce mea e și maică ta. Din câte știu eu, este așa de unică încât nici nu are plural. Asta nici măcar nu face nimic, iar ăsta e tactul care alergă după tine când îți aude notele la mate, pe sub pământ. Vrea cineva suc de pădure? Morte dracu, așa te duci la Charlie în fabrică. Dacă tot jucăm Clash of Clans, atunci de ce să nu ne punem silicoane? Ești fată și ai măcar 11? Ce 11? 11 ani? Atunci aceste depozite îți vin perfect peste sâni. Dacă măcar ai mers cu taică tu pe centură și sunt sigur că ai făcut-o, ai observat următorul lucru. Nu asta, ci semnele. Ei bine, și aici ne arată jocul să tragem pe dreapta, pentru că probabil știți și voi. Futu-ți morții, mă, dictonează-mă în gol repede că aștept de fucking 5 ore. Ok, deci după ce ați tras pe dreapta, v-ați mai liniștit. Dar probabil aveți încă o doză de sulfat de amoniu în corp, deoarece trebuie să atacați în War. Păi, și ce e War-ul? Ei bine, tu să-mi zici, pentru că eu chiuleam de la istorie. Oare ce să inventez eu un joc? O, da, niște clădiri care trag cu foc, că doar poate să duc ăștia la mare. Oare în viața reală căutăm elixirul tinereții? Ei bine, aici nu sunt limite, deoarece putem să aruncăm cu el pe oriunde vrem. Iubito, nu fugi de mine, uite-te mai bine, uite-te mai bine. Hai iubito, nu te mai juca, nu te mai preface, dă-mi inima. Astăzi vom învăța cum să ataci la War pe numărul 1. Tot ce faceți este să vă duceți pe War, vă duceți pe numărul 1, de obicei pe numărul 1 pentru că pe ăla vreți să-l atacați. Dați ok, dați atac, ok și stai puțin. Nu trebuia să am trupe de War? Blestem! O, dar stai! Ce bine, îi dau surrender și gata. Stai, mi-am consumat un atac. De acum încolo, atacurile nu se vor mai sfârși doar cu failuri de 49% în War. Exact! Cu atacuri de gol la valun. S-a spart ecranul. Pinky, ce ai făcut? Salutare tuturor, eu sunt Alex și vă urez bun venit la un nou episod de Clash of Clans. Episodul nostru cu numărul 2. Numărul 2, mă rog, foarte multe clipuri, dar da, astăzi vom face un nou clan, încă un nou clan. Acum am un mare anunț de făcut. Ne-am creat un clan serios care vreau să dureze. Suntem 15 playeri. Cam atât am avut de zis. Eu am fost Dracu și până data viitoare. Tare. Nu mai bine. Aruncăm cu el pe oriunde vrem. Iubito, nu fugi de mine, uite-te mai bine, uite-te mai bine. Hai iubito, nu te mai juca, nu te mai preface, dă-mi inima. Astăzi vom învăța cum să ataci la War pe numărul 1. Tot ce faceți este să vă duceți pe War,
Vocesc pe numărul 1, de obicei pe numărul 1, pentru că pe ăla vreți să-l atacați. Dați ok, dați atac, ok. Și... stai puțin. 11 ani? Atunci aceste depozite îți vin perfect peste sâni. Dacă măcar ai mers cu taică tu pe centură și sunt sigur că ai făcut-o, ai observat următorul lucru. Nu asta, ci semnele. Ei bine, și aici ne arată jocul să tragem pe dreapta, pentru că probabil știți și voi, futu-ți morții, mă, dictonează-mă în repede că aștept de fucking 5 ore. Ok, deci după ce ați tras pe dreapta, v-ați mai liniștit. Dar probabil aveți încă o doză de sulfat de amoniu în corp, deoarece trebuie să atacați în War. Păi, și ce e War-ul? Ei bine, tu să-mi zici, pentru că eu chiuleam de la istorie. Oare ce să inventez eu un joc? O, da, niște clădiri care trag cu foc, că doar poate să duc ăștia la mare. Oare în viața reală căutăm elixirul tinereții? Ei bine, aici nu sunt limite, deoarece putem să bază, pentru că arată de parcă este dicul tău la naștere. Bine, o poți observa doar când ești la tine în bază, pentru că atunci când ataci, bum, fraiere, îți mor trupele. Logică și arborele genealogice există. Tu, sorta, bunica tu, unchiul Pinky, străbunica, străbunicii, dirigintele clasei, Reza, asta ce mea e și maică ta. Din câte știu eu, este așa de unică încât nici nu are plural. Asta nici măcar nu face nimic, iar asta e tactul care alergă după tine când îți aude notele la mate, pe sub pământ. Vrea cineva suc de pădure? Morte dracu, așa te duci la Charlie în fabrică. Dacă tot jucăm Clash of Clans, atunci de ce să nu ne punem silicoane? Ești fată și ai măcar 11? Ce 11? Bine ați venit la Clash of Clans, sau cum îmi place mie să-i zic, încăierarea clanurilor. Google Translate, desigur. Un joc în care parcă ai zice că nu trebuie să faci nimic. O, ba da! Trebuie să-l pui pe tactul să-ți bagi gems ca să ajungi ca tipul ăsta. Totuși, de când intri, privirea ți este furată de niște tipi foarte bine lucrați, adică shawarma, pizza și colacul de salvare al Oanei Roman. Doar uitați-vă cum arată! Ei bine, acești Oana Roman au o singură menire, exact, să strângă bani pentru a putea mânca cât mai mult. De-aia îți oferă niște oferte la care nu le poți refuza. Nu poți pentru că nu au altele. Te-ai gândit vreodată că Minecraft este plictisitor? Ei bine, aici nu ai ce să minezi. Yay! Nu ai pickaxe, ești mai bogat ca Donald Duck. Aici aurul, petrolul și până și elixirul tinereții îți este oferit gratuit. Bine, tu doar trebuie să-l atingi ca să-l iei. Dar să nu-l colectezi de așa multe ori, pentru că trebuie să te atace cineva și să-ți distrugă baza. Te-ai gândit vreodată că vei fi singurul șmecher din clasă care la ora de fizică să fie auzit de unitatea de măsură pentru inducția magnetică? Nici eu. Tesla este cel mai ușor lucru de observat în